Asociația Galmunții Maramureșului, constituită dintr-un parteneriat public-privat, își desfășoară activitatea în județul Maramureș. Prin Programul Național de Dezvoltare Rurală, AXA 4 Lider, a implementat strategia de dezvoltare locală, asigurând finanțarea unor proiecte care se află în diferite stadii de implementare. Primăria Comunei Repedea din județul Maramureș a modernizat drumul comunal Lujana pe o lungime de 2,25 km, contribuind astfel la îmbunătățirea situației socioeconomice în rândul cetățenilor. Dezvoltarea infrastructurii rutiere locale facilitează accesul cetățenilor Comunei Repedea din Cătunul Lujana la serviciile publice de bază și la drumul județean 187.